și după aceea mergem pe B. Crema de gălbenele, aia rezolvă tot. Dai cu gălbenele. Mai unul cu să mergem. Mamă, ce mă acolo? V-ați dat vreodată cu crema de gălbenele? Bravo. Orice ți se întâmplă în viață, dai cu gălbenele. De mușețel ați dat voi. Am dat cu cremă de mușețel la bucuțe. Zic aboneații. Vai. GG auzi. Mă bag. Ferească-mă, sfânt, unde s-or fi dus gloanțele alea, nu știu. Lasă-mă, lasă-mă, nu mă pot abține. Pumnii mei minte nu are. Bomba short. Pumnii mei minte nu are, pumnii mei minte nu are. Nu mă pot abține, trebuie să mă bate să iei. E mid-doors. Da? O, 10 ore nici la muncă nu stă. Exact, asta zic, gen. Ar trebui să ne plătească la modul ăla. Stăm atât de mult la școală. Avem noi la liceu ore mai multe decât au profesorii pe catedră. Efectiv. Hai să mergem short și ne băgăm peste ei și piu. Cea bună idee din lume. Păi da, normal, pierdem meciul. Vezi că nu știu dacă pică, da. N-am jump throw. Păi da, dar oricum nu cred că pică, că e 54 Ba da, pică dacă îl dai mai sus, să zic eu că am exersat. Da, e ok, văd că a dat cineva un smoke aici. E bun și ăsta, au. Nu, m-au... Da. Ăla de ce s-a... Eu mă și ăștia. Știți ce fac pe aici accidente. Lasă bă, și așa avea rugină pe aia, ce să mai... E fer vechi. Aoleu, bă, stai mă. Mamă. Băi, ce-s cu NPC-urile astea? Programare. Uai, ce moli am dat dealer. Recon. Activ de party și anume am trecut la matematică, băieți, și nu oricum, deci n-am trecut oricum la mate. Guys, am media... Campo Frio te provoacă. What the fuck was that, man? Ok, am trecut la mate, dar... Bă, o răcă e asta, mă, unde ești? Aoleu! Hai, bă, e după mine! Aoleu, sunt blocat aici, am mâncat. Hai, bă! Fugi! Hai că închide ușa! Bă! Mi-a închis ușa în gură! Mamă, vine aici repede, vine aici. Vine, ai grijă. Mamă. Ce am ieșit pe aici? Dacă ne oprim acum, să te mori, Steo. Fugi. E în spate rău, fugi pe aici. Mamă, Teo, da, ce cur. Da, gata, la. Roxana! Băi, e în spatele nostru, nu-i bine. Sper să nu sară pe noi. Mamă! Ia uitați, până și el face flotări. Că se vede! Let's go! Pregătiți? Una! Două!
With a shot, with a feel like a 20! bang, bang, bang my speed, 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 making you see, see, see. Like for you, me, back in the grade and know what to do. Niggas don't think when I'm up. 25! Mamă! Cool like fucking you, but when I jump with a dude, I'm sitting out speed game. 26! When I put a G, with a chop, with a feeling, I'm in like a rename. I feel like a real my nigga, my channel, I'm running up, feeling that niggas, I feel like a Mamă, 27, nu mai pot! Ăsta e Phoenix-ul? Mamă, ești nebun să Sami Sniper Stein. Usopp?